Ia, el știe cum să bagi acum. Te bag. Să bag. Deci ce? Faci o parte ca să ferm capul. Nu te poate te bag. Roma, remontează. De cheie, Marmit. Mai înșeacă acum. Nu-i dacă stați să mută să împlinească, că e sigur. Treci aici pe scaun cu lume, hai. O, e ca așa. Lasă-l calci. Молодец. Așa e gata, nu mai trebuie. Nu scoate. Măteci. Roma. Ce? Strânești? Da, tu pune-te. Nu te iei de vrei. Roma, Ia-te roțele să-l strângi ca lumea acolo. Nu de voate. Strângi ca lumea acolo. Nu te joci. Strângi, uite acolo și fă ca lumea. Nu te joci. Roțele-o da drumul. Ata? În partea asta. E ca aici ea. E plăscăuțele. Gata? Da. E cheia. N-ai cheie. Că? Și ești rotă. Și ești rotă. Da. Dacă te fie. Atât. Gata. Atât gata. Am uite acolo la cumăiatul și... Atât gata. Ia spui, e n-am usui să merge? Da, vede. Gata tu. Și uite, bun, vezi, merge mașina. Da, vede. Ce-ai? Gata, merge. Și uite acolo. Rad, mă merg la gară. Auzi? Ia să de pe telefon și vezi, o ajută ori nu. De telefonul treabă. Treabă, o ajut la gară sau nu. Рома, sprângește, Roma. Da, te pune. Ajutor îți trebuie? Ajutor îți trebuie? Gata, dai faci așa. Așa nu bag, nu așa. Gata, nu mai trebuie pus făcut. Pune scaunul și vezi dacă merge. Pune scaunul la loc. Da, mai sunt chestii astea acolo. Pune scaunul prin bagajnic. Bagajnic acolo. Bagajnic. Pune scaun, scaun. Aici Roma, aici. Hai ca așa de sub, pune acolo. Așa, pune-le acolo. Pune scaunul înapoi. Ia uite. Da, plecate la pălești. Sui, sui. Dacă ești o mâină, să Merge? El o scos pe provor și le scos acolo și să se înapoi. Schimbă o urmă. Când faci ceva, e Dă-i cod la mână în urmă. Hai, pasă. Făcut odată și eu, gata, eu. Roată și... Și a doua. Hai.